episodul 4 din Battle of Thrones. Un battle inspirat, bineînțeles, din Game of Thrones. Puteți să intrați, deja știți că a început sezonul 8 oricum. La voi în viitor, acolo de unde vă uitați la noi, puteți să intrați pe HBO Go și să vă uitați la fiecare episod pe măsură ce apar, în caz că nu le-a licuit nimeni, un trădător de la echipa de producție. Suntem aici un pic mai puțin. Știți cum e și serial, mai moare lumea, mai trădează, mai pleacă, mai fuge pe undeva în țările calde, whatever. Au rămas cei puternici doar, Valar Morghulis, motherfucker. Așa. Și am ajuns în finală. Pe cine aveam, pe cine aveam, pe cine aveam? Stai să ne uităm pe pergament. Corbul, ca de obicei, a venit cu informațiile. În primul rând, o să folosim beat-ul de la piesa Plastic, de la grupul de rezistență. Cealaltă trupa lui DJ Dox, Lordul Dox. Am și uitat să prezint. Începe prima rundă din lupta finală. Se lasă frigul, se lasă întunericul. Apare omul gnom de la White Walkers. Casa Targaryen vine cu focul, omul nostru o liniuță. S-a așezat paragaz. DJ Dox are beat pregătit să înceapă duelul. Omul gnom e primul. Elimin toți Targaryenii, ți omor familia, monstru de sub pat șacarienii. Ploda ta e piesă, cheamă Brancardieri, că întâi o punem în poziții gen Kasparov și Mario Salieri. Pardon, pardon, șefule, te vezi patron, ești super de căcat, doar așa ajungi pe tron. Te-am căutat de ună zi, știi bine, nu arzi în flăcări ca Analesco, dar moartea tot întreabă de tine. În fine, ești cel mai prost actor din filme, cere alocația de handicapat, că ai dumele infirme. A, suntem altfel de specii, spune-mi și mie cum e să ai doi dragoni și să nu fie între ei chimie. O, le, e urță, ce spun? Ascultam naș și trăgeam fraier ca tine la micul dejun. Vă fac pe toți zombie, îmi fac ca toți nobii. Vă rup ca toți nobii, vă fur ca toți popii. Westerosul e al meu, tu și ești blând și așteaptă, că te pricep să ofrești, te las să fii mâna dreaptă. Ai tăi știu care e problema. Pop, digiti, pop, ai texte de toată jena. Să cântăm la el. O liniuță, ce ai de zis? Ai auzit ce ți-a zis? N-a fost prea frumos. Tăi, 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 Dox, hai! Ai ajuns în finală, hă? Yeah. Haideți să bem un cinstea lui, doar că ăsta o să bea din sticla dragonului. Apoi o sparg în cap să-i mai dau o lecție. Ce să-i fac dacă nu e atent la neatenție? E clar, n-are cum să dea bine pe sticla. Are puterea de a învia, păcat că moare de oftrică, moare de frică. Ia bebeluși de partea lui, că doar pe ei poate să-i convingă. Gândea la rece și am zis să-i dau o vodcă. După ce s-a îmbătat, a vrut să o ia la cocă. Băiatul e de gheață și are ceva mistic. Copiii mei pe fața lui, patinaj artistic. Îl chem pe Lannister să-ți mai dea o palmă. Mai bine mor de foame decât sascul hrană. Nu te juca cu focul în Game of Thrones. Omul gnom, White Walker, mai degrabă Tyrion. Tyrion. Aș zice că e un fel de egalitate. Oricum, oricum e la fel ca și în episodul 3. O să avem și cea de-a doua rundă cu aliați. Și dacă văd bine, cineva vrea să răspune pe Macanache. Văd o figură în întuneric. Cine este acest cavaler mascat? Este Dili Mangiaro, doamnelor și domnilor, face zgomot. Surprize, surprize. Gnom, ce o să faci? L-am adus pe Stark. E greu, greu, greu. Asta e ultima rundă din finală. Am zis să arunc în joc un beat al meu, de fapt de pe album meu, e făcut de SES. Dox, te rog frumos să bagi beat-ul de la oameni ca mine. Cine dă primul? Dili Mangiaro, tu ești primul, dă-i, dă-i. Yeah. Valar Morghulis, da? Yeah.
prin Westeros. Nici nu-mi trebuie dragoni, eu merg pe jos. Să-ți iau familia mai sus de Winterfell, ești Black. Ești prost, nu neg, nu pierd, rămâi fără capcanet. Uită-te afară și constat, iar n-a venit. Inspirația ta e fiți ca Sansa, iar n-a venit. Hai lasă ciocul mic ca Tyrion, că fac urât. Tu când te urci pe tron mâncat, să zici că ai coborât. Mâncai mai sigilul, vezi că ai greșit, aici nu-i Mordor. Aud cuvinte, dar e faptul doar Hodor, Hodor, în Hodor. Oasele pe măta nu s-a potolit. Și nu vorbesc de Baelish când zic o am la degetul mic. Fratea meu sunt unic în orice circumstanță, orice instanță. Nici Arya Stark nu face față. Eu sunt mormont, cel care prin sânge trece în not. Și acum hai bă să-ți arăt tu cine e rege în not. Fin, fin, fin. Bun, bun. Și acum ultima strofă din tot concursul. Bonele, ești gata? S-a trezit mormântul din mormânt, da? Stai un pic, stai un pic, stai un pic, ha. Check, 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 check. N-o să vă vină să credeți ce s-a întâmplat. Da, Jones, nu-i al doilea Iisus ca înviat. Oameni ca mine nu mai sunt oameni ca mine. Dar eu nu mai vreau să văd oameni ca tine. Au zis mormonii să învie ca și cum e un trend. Când vorbim de ultimul loc, ei zic here we stand. Understand, nu înțeleg ce scriu. Schimb fonturile, mormon pe picior mare că îți mor monturile. Ce să faceți, Niking e the show, stapa. Te-au luat targarienii ca să le car targa. Oricum am ceva de al vostru, o sabie rară pe care mi-a dat lor dinainte să moară. Vii de pe insula ușilor să ne strici concursul. Du-te frumos acasă ca să plimbi ursul. Deci în runda asta ești ca o sticlă, îți bun capacul. Și ți-ai backfire, te mor cu sabia lui Tartu. A tăiat microfonul cu lirica. Să vedem acum ce decide înțelepții. Cine o să câștige tronul ăsta mult râvnit. Vă-aduc aminte că e vorba despre o liniuță și omul gnom. Să vedem cine o să câștige. Și cât timp juriul deliberează, o să vă zic că puteți vedea în fiecare săptămână episod nou din ultimul sezon Game of Thrones, sezonul 8, numai pe HBO Go. Cred că au ajuns la o concluzie. O să vedem care din cei doi luptători primesc accesul la tronul ăsta din săbi. Haideți, purtător de cuvânt, cine se pune pe tronul ăsta? Crem, ce zici? Ce ați decis? Hei, bună Vlad! Hei! Înțelepții au decis casa câștigătoare este casa Targaryenilor! Asta a fost, doamnelor și domnilor, Battle of Thrones 2019. Mulțumim că ați fost alături de noi. O liniuță câștigător. Mulțumim participanților, beatmakerilor, oamenilor care au stat cu noi aici. Și bineînțeles DJ Dox. Asta a fost. V-am salutat. Pe data viitoare și am ieșit.